Am pornit, hai. E foarte bună ca design, ca e mai ușoară ca are semnalizări. Da, are semnalizări. Stop pe frână. Nu are asta, cum îi zice, semnal de mers înapoi. Vreau să vede să simte pe pământ. Asta cum îi zice, pe pământ. Pe apă, pe apă. Așa merg foarte. Are far. Aha. Dar eu n-am băgat-o decât pe a doua. Iar foarte. Tu te simți bine acolo în spate? Da, cum, n-ai nicio treabă. Zici că mergi cu o mașină. Acum s-a țeptează. Bucile mele. Țigările mele. Ia, da. O de jos. Lasă-le că mă cobor eu acum să le iau. Manșalierul. Aha, le calc altul. Lasă-le calci, dă-le acolo că-s bune. Nici ăsta. Se trău, uite-l, straton. Nu e straton ăsta. Ăsta e, cum îl cheamă? Dar e de la noi, nu e de la noi. Nu, e de la bar. Uite așa, stai că le calc eu, da? Da, le calci tu. Așa. Ești mers din torsul dintr-o liniuță. Da. E mititică și frumoasă. Da. Îți faci treaba cu ea. Deci ca viteză prinde, în bord îmi arată o de asta, dar deci în bord îmi arată o viteză și în realitate pe telefon îmi arată viteza ei reală care o prinde. Mai pune stopul ca să fie de 5 minute. Da, are 4 minute de bea. Da. Hai să oprește aici la colț. Oprește-o leacă la margine aici. Așa. Uite aici, așa. Coboră o leacă jos. Stai așa. Ia să vedeți cu ce m-am tras eu, cu ce mă trag eu. Cu ce șmecherie. Ia uite, banchetă. Ia uite ea. Frumoasă. Mihai Alubașiu. Da, ca filmă cheam eu. Da, corect. I-am pus și ăla. A, uite. Ia să vedem ce mai are ea. Ia uite.
pliabile. Are aici în spate, are culcușul lui care își bagă sculile. Astea care le-am... Le-ai cumpărat de la bazar Da. cu mini. E nou-nouță, proaspătă cumpărată, își face treaba cu ei. Cumpărată, ei, că nu-i găsită asta. Ia uite. I-am pus, Pus înapoi. Asta ia, sticul. Ia. Și-o pus și ăsta limita de viteză 30, că atât aprinde. Și de unde o cumpărat-o? De pe site-ul Moveco. Așa. Sunt unii care nu-i arată ce are pe ea. Îți faci treaba cu ea și are. mergi oriunde. Are aici, față-spate, față și retur. Deci, Buton față retur. A întâia, a doua și a treia, eu merg pe a doua. Că a Așa. treia încă nu-i... Are un kilometraj care e a lui și telefonul Da, care da, e... vino să vezi, se arată în kilometraj aici. Se arată volții, aici, Da, 1,3 61,3, sau 61. 1,6 km că am plecat de acasă, Da. așa, și baterie, și Baterie kilometrajul, full care și nu îi dă eroare, kilometrajul, da. kilometrajul. Așa. Și aici claxonul, semnalizare stânga-dreapta, fază lungă, fază scurtă. Ia, hai să o și vedem acum. Fază lungă. Ia uite Deci ea. am prins Da. pe fază scurtă acum. Și faza lungă, ia uitați. Așa. Ia închide-le. O, ce frumoasă e cu LED. Ia Să uite așa. vedem cu... Am băgat-o alea contra treia să văd ce misculație face. Ia să mergem și să mergem pe traseu. Aici în spate îmi stau eu. Uite așa și să plecăm la drum. Ia să închidem videoclipul acum.